Bine v-am regăsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Orizont Spiritual. Astăzi, în cadrul rubricii Explicarea credinței, vom vorbi despre accentul care se pune pe comunitate în Biserica Ortodoxă. Există un profund simțământ comunitar în Biserica Ortodoxă. Creștinii ortodoxi nu se roagă niciodată singuri. Ne rugăm împreună cu toți sfinții care au adormit. Nu ne rugăm ca indivizi, ci ca mădulare ale trupului lui Hristos, adică Biserica. Ne rugăm împreună cu Maica Domnului, cu apostolii, cu îngerii, mucenicii și sfinții din toate vremurile. Ei sunt de față la fiecare liturghie, așa cum sunt zugrăviți în iconografia bisericii noastre. În jurul chipului lui Hristos de pe boltă sunt adunați îngerii, apostolii, sfinții și mucenicii de pe ziduri. Ei alcătuiesc biserica biruitoare din ceruri. Apoi noi, enoriașii, aflați pe podeaua bisericii, înfățișăm biserica luptătoare pe pământ. Astfel, la fiecare liturghie, în jurul chipului lui Hristos de pe boltă, e adunată întreaga biserică, atât cea din ceruri, cât și cea de pe pământ. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și purea și în vecii vecii. Iar Iisus, umblând pe lângă Marea Galilei, a văzut doi frați, pe Simon, ce se numește Petru, și pe Andrei, fratele lui, care aruncau mreaja în mare, căci erau pescari. Și le-a zis: veniți după mine și vă voi face pescari de oameni. Iar ei, îndată, lăsând mrejele, au mers după el. De acolo, mergând mai departe, a văzut alți doi frați, pe Iacov al lui Zevedeu și pe Ioan, fratele lui, în corabie cu Zevedeu, tatăl lor, dregându-și mrejele. Și i-a chemat și pe aceștia, iar ei, îndată, lăsând corabia și pe tatăl lor, au mers după el. Și a străbătut Iisus toată Galileea, învățând în sinagogile lor și propovăduind Evanghelia împărăției și tămăduind toată boala și toată neputința în popor. Ce înțelept a fost Hristos, pornind de jos și nu din vârf. Ce înțelept a fost să purceadă la clădirea împărăției nu cu prinți, ci cu pescari. Bine este pentru oamenii de la începutul și până la sfârșitul veacurilor, că Domnul a lucrat în felul acesta, alegându-și apostolii, nu 12 prinți mari, ci 12 pescari mici. Evanghelistul Ioan ne spune că cel dintâi venit la Domnul a fost Andrei. Andrei fusese întâi ucenic al lui Ioan Botezătorul, dar când Ioan l-a arătat pe Hristos drept unul mai mare decât el, a lăsat pe învățătorul cel mai dinainte și l-a urmat pe Hristos. Îndată după aceea, Andrei l-a găsit pe Simon, fratele său. Să fie o nepotrivire între ce scrie Ioan Evanghelistul aici și ce spune Matei în Evanghelia de astăzi, anume că Hristos i-a chemat pe acești doi frați lângă Marea Galilei? După Ioan, Andrei cel dintâi a venit după Hristos și apoi Petru, pe când din Evanghelia de la Matei se pare că Hristos l-a găsit și i-a chemat pe amândoi împreună, iar Petru e pomenit înaintea lui Andrei. Cum se poate? Nu-i nicio contradicție. E limpede însă că, așa arată Sfântul Ioan Gură de Aur, sunt descrise două întâmplări deosebite. Una s-a petrecut în Iudeea, pe când Ioan Botezătorul nu fusese încă închis, iar alta mai târziu, în Galileea, când Botezătorul era în temniță și Iisus stătea în Capernaum, pe țărmul Mării Galileei. Ioan povestește prima întâlnire a lui Hristos cu Petru și cu Andrei, iar Matei pe cea de mai târziu. Întâlnirea mai veche, prima dintre Petru și Hristos, a avusese loc în Iudeea, când Andrei l-a adus pe fratele său la Hristos. Cunoscând aceasta, Evanghelistul Matei îl pomenește întâi pe Petru, deoarece acesta, cu firea lui însuflețită, făcea o impresie puternică. Oricine care citește Evanghelia vede că e vorba de două întâmplări deosebite. Se vede că după această întâlnire ei s-au despărțit de Hristos și au venit mai târziu în Galileea, unde i-a aflat Domnul îndeletnicindu-se cu lucrul lor pescăresc. Hristos le cunoștea inima. Pescarii aceștia credeau în Dumnezeu ca niște copii și ascultau poruncilor Lui. Nu erau obișnuiți să aibă putere peste alții și să poruncească, ci să muncească și să asculte. Inima le era plină de smerenie. Erau niște simpli pescari, dar sufletele lor însetau de adevăr și dreptate. Iată-l pe Andrei, cel care și-a lăsat odată mrejele ca să-l urmeze pe Ioan Botezătorul. Când Ioan l-a arătat pe Hristos, Andrei l-a lăsat pe Ioan și a mers după Hristos.
Erau suflete arzătoare care căutau dreptatea lui Dumnezeu și împărăția Lui. Așa se poartă Dumnezeu cu noi. Nu ne constrânge să mergem pe calea mântuirii, ci ne lasă să alegem de bunăvoie între calea mântuirii și cea a pierzaniei. Nici pe Petru, nici pe Andrei, nici pe Iuda nu-i constrânge Domnul, ci El vorbește unor inimi care au și ales. Vedeți cum inimile acestor doi frați au și ales binele? Parcă toată viața lor nu făcuseră decât să aștepte această chemare. Ca niște copii au lăsat toată grija în seama lui Hristos. Au lăsat totul și au răspuns chemării Lui. Apoi Iacov, al lui Zebedeu și Ioan, iarăși doi pescari, nu purtau pe frunte coroane împărătești, dar în pieptul lor băteau inimi împărătești. Iacov și Ioan erau foarte săraci, își dregeau cu mâinile lor mrejele rupte împreună cu tatăl lor, dar sufletele lor le erau bogate, pline de foame și sete de Dumnezeu. Inimile le erau întoarse spre bine și ei erau în așteptare. De acum încolo ei nu vor mai căuta să prindă haruri duhovnicești pe seama lor, ci în Hristos, nu cu puterea lor, ci cu puterea lui Dumnezeu, nu cu mintea lor, ci cu descoperirea lui Dumnezeu. Toți care flămânzim și însetăm după dreptatea și dragostea lui Dumnezeu și care pescuim zadarnic în marea acestei lumi, aruncându-ne în ea sufletele ca niște mreje, ca să auzim glasul Mântuitorului, pentru că, iată, și pe noi ne cheamă, așa cum i-a chemat odinioară pe pescarii de lângă Marea Galilei. Auzind acest glas, să nu șovăim nicio clipă, ci îndată să lăsăm toate lucrurile noastre și iubirile noastre vechi și să mergem după El. Este singurul nostru prieten, singurul nostru vindecător. Toți ceilalți care stau departe de El sunt fie nebuni, fie șarlatani. Și nu ne cheamă ca pe niște prinți sau păstori, bogați sau săraci, învățați de carte neștiutori, ci ca pe niște bolnavi și slăbănogiți ce suntem, iar boala și neputința noastră vin din păcat. De aceea să cădem înaintea Domnului și să plângem cum plângeau bolnavii și nefericiții acelor zile. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul. O, Doamne, iartă mulțimea cea fără de număr a păcatelor mele, curățește-mă cu puterea Ta, hrănește-mă cu pâinea Ta, pătrunde cu suflarea Ta cea vie cămara înnăbușitoare a inimii mele și mă voi vindeca și voi fi viu. Fie Domnul slăvit în tăria sufletelor noastre și în curăția trupurilor noastre, împreună cu Tatăl și cu Sfântul Duh, treimea cea de ființă și nedespărțită, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Știința despre morală. Știința despre morală nu se deosebește ca știință de chimie. Omul nu poate înțelege chimia până ce nu experimentează. Nici știința despre morală nu se poate înțelege fără a o lucra. De aceea, cel mai bine este să înveți câte puțin despre morală și să pui numai decât în practică știința dobândită, decât să înveți pe din afară toată știința despre morală și să amâni începutul lucrării ei. Numai cel ce trăiește pe deplin creștinește poate înțelege pe deplin morala creștină. Dar femeia că se atinge de cap ca de o operă. Cum o fi? Cum i-o veni Creatorului, care 9 luni de zile a lucrat acolo. Și a lucrat după știința Lui incomparabilă. De aceea nu ne întreabă pe noi: n-ai vrea să te fac de 1,92? N-ai vrea să te duc în Canada? Să te naști acolo? Nu. Ne aduce unde știe El că ne este nouă prielnic să ne izbăvim. Și știind ce cruce ne se potrivește, ne dă și înălțimea potrivită. Și omul zice: nu. Dacă aș fi fost de 1,85 măcar.
Are omul ceva împotriva lui Dumnezeu tot timpul. Nu dă slavă de la bun început să spună slavă ție, Doamne, ce prunc frumos ne-ai adus. Păstrează-l sănătos și învață-ne și pe noi nărozii să știm ce să facem cu el. Nu o să știm. Și să-l boteze așa cum este rânduiala. În 8 zile. Nu în 8 luni. Nu la 8 ani. Când vine unchiul din America și mătușa din Spania, ca să-l boteze ea, că tot a câștigat ceva bănuți. La 8 zile. Așa e rânduiala. Cel mult 40. Dar molitfelnicul spune că în situația în care pruncul este în suferință, chiar mai devreme de cele 8 zile, dar la 8 zile, având consonanța, deslușirea valorică, de ce o facem atunci? Cu ce consonează botezul? Și de ce trebuie făcută atunci? Avem noi cu Dumnezeu așa și de condiții de prietenii. Hai, Doamne, că-l botez și la 6 luni. Știm ce facem. Nu se străduiește omul ca de îndată ce l-a botezat, dându-i copilului șansa în sfârșit să se unească cu Hristos, să-l poată împărtăși, să-l aducă pe Hristos acasă și să-l pună sub cea mai bună, singura protecție autentică a lui Dumnezeu. Nu se străduiește mai apoi să-l ducă într-o repetiție riguroasă să-l unească cu Hristos. Profitând de această șansă, Sfântul Serafim de Sarov spunea că în demersul acesta, numărul 1, care este izbăvirea noastră, exercițiul numărul 0 este cel privind adunarea de Duh ceresc. Dar Duh ceresc noi nu putem aduna decât din Sfânta Euharistie. Aș vrea să deschid o paranteză. Am să mai deschid și altele, cu nădejdea care le voi și închide. Spune Mântuitorul undeva, o să știți și unde și în ce context a spus-o, fără îndoială. Lăsați copiii să vină la mine. Și cum cuvântul lui Dumnezeu, cum spune Sfântul Ioan Gură de Aur, este mereu și mereu actual și pe tine te privește atunci când îl citești, atunci când vei afla despre el. Chiar în clipa aceea când citesc eu cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu mi se adresează mie, atunci, din perspectiva aceea, eu nu mai știu, eu nu mai văd, eu nu mai pot. Spune careva să zică Mântuitorul, lăsați copiii să vină la mine. Și m-am întrebat, cui se adresează Mântuitorul astăzi? Cui spune el să lase copiii să se ducă la el? Cine nu lasă copiii să se ducă la Mântuitorul? Și cum Dumnezeu nu lasă nicio minte frământată, n-a lăsat-o nici pe a mea. Și aveam să înțeleg. Făcând conexiunea cu o afirmație pe care o facem atunci când ne întâlnim cu nesăbuința, cu lipsa bunului simț. Zicem, omului acestuia lipsesc cei 7 ani de acasă. Zicem așa? Zicem. Și înțelegem, repet, prin cei 7 ani de acasă, lipsa măsurii, a educației, a instrucției omenești. Nu-i deloc așa. Cei 7 ani de acasă însemnează mai întâi secvența deplinătății copilăriei, secvența infantilității absolute, a copilăriei depline, repet. În această secvență vorbim despre copil.
0-7 ani. Secvența în care orice prunc care se naște într-o familie, care la rândul lui înțelege ce șansă mare i-a dat Dumnezeu să vină aici, în măreția acestei biserici. Orice prunc, repet, are șansa ca, dus de mama în brațe, de o bunică de mână sau de un frate mai mare, să se poată cumineca, să se poată împărtăși, necondiționat. Ce însemnează asta? Fără spovedanie. Nu pentru că n-ar avea păcate, nu pentru că nu e ispitit. El e ispitit, de altfel, încă din scutece. Are și el păcatele lui. Dar, îndreptându-se către Sfântul Potir, atunci, în clipa aceea, Dumnezeu îi iartă toate păcatele. Și se poate uni cu Hristos, liturghie de liturghie, duminică de duminică, la sărbătorile cele mari, ca să nu spun totuși liturghie de liturghie, fiindcă poate că ar fi dificil. Am propus un experiment cu un părinte și cu ajutorul lui Dumnezeu îl vom pune în aplicație începând cu luna august. Cu 2 copii. Unul ortodox, care are șansa aceasta de a se cumineca, liturghie de liturghie, sau măcar duminica, și altul care nu are această șansă, dintr-o familie neortodoxă. Și vom face experiența aceasta cu o observație atentă timp de 7 ani. Și vom avea un jurnal. Ce s-a întâmplat cu cei 2? Vă spun încă de pe acum. Rezultatul, n-am niciun fel de îndoială că va face ca din momentul în care vom da publicității experiența aceasta, rezultatul experienței acesteia, să fie cozi la biserică. Să-și ducă părinții duminică de duminică copilașul la împărtășit. Pentru că școala școlilor și zestrea financiară cea mai teribilă de se va strădui o familie să-i o dea copilului, dacă îl va fi vitregit însă de zestrea aceasta de Duh Ceresc, îl va fi păgubit de cea mai teribilă șansă. Să adune el Duh Ceresc, așa cum, repet, spunea Sfântul Serafim de Sarov, și să plece în viață de la 7 ani mai departe cu desaga plină. Căci mai târziu, luat de valul acestei lumi, cu toate ofertele ei, când nu se știe dacă se va mai putea cumineca atât de des și la fel de curat, ca atunci când îi șterge Dumnezeu toate păcatele. Ce șansă! Și noi o ratăm ca și pe altele. O privim cu atâta indulgență și cu o distanță atât de îngrijorătoare de ca și când n-ar fi despre noi vorba. Cu toții vedem că nu e bine. Nu trebuie să vină nimeni să ne facă niciun fel de analiză la niciun fel de emisiune de seară. Constatăm că nu e bine cu noi mai întâi. Cu mine nu mai este bine. Și se întreabă omul, ce ar trebui oare făcut? Și eu spun așa, dacă aș avea o mașină marca X și ar avea un defect și ducându-mă la serviciu aș întâlni 2
servisuri. Unul, un service pentru mașinile marca X și altul pentru mașinile marca Z. La serviciul pentru mașinile marca Z aș vedea că sunt parcă cel puțin, după utilaje și după costumația pe care o au, niște mecanici extrem de bine structurați. Serviciul mult mai curat, mult mai îngrijit, oamenii aceia mult mai prompți. Și serviciul pentru mașina X, poate mai modest. Să zicem. Întreb, m-aș duce eu cu mașina mea X la serviciul pentru mașini Z, doar pentru că acolo sunt niște oameni mai spălați în aparență?